Salutare, dragi prieteni, am revenit aici cu un test. Am scris acolo pe TikTok și a zis că da, să facem. Ce am pădure. Revin cu testul, aici avem Super Alibaba și Corsair. Acolo avem bricheta. Dăm aici un Super Alibaba. Sar cu un foc. Acolo like-uri, cam acesta a fost testul. Am dat aici cu un prieten, link în descriere, pirotehnice Maramureș. Părerea mea că s-a auzit Super Alibaba mai tare. Cum ară? Asta e. Vedem. Scrieți în comentarii care vi s-a părut mai tare.